Bună! Ăsta este un vlog, Al treilea număr. al treilea. Aici sunt cu prietena mea, Miruna. Nu știu dacă puteți să mă vedeți. Da, este întuneric și nu puteți să ne vedeți. Aici suntem într-un loc foarte, foarte înspăimântător. Nu se vede. Nu se vede. Mâine Mâine se va vedea pe zi. Da, nu, e foarte frică să mă aici. Uitați. uitați-vă și voi. Este super urât aici. Da. Și lanterna mică. Și doar jumătate cu fața. Iar eu intrarea nu râd nici interesant. Au. Și sunt foarte multe plante dintre acestea pișcătate. Câini mulți mari și ne latră. Bine, acum nu ne latră. Hai să vă spun o poveste. Deci eram cu Andreea de aici, am trecut pentru că e drumul nostru spre casă. Stăm în același bloc. Și de ce pe lângă blocul ăsta tot mereu? Și atunci ne-au urmărit foarte mulți câini. Și era gata să ne muște, dar pentru că am putut să alergăm repede. Și acum noi mergem spre casă și vreau să vă arătăm locul ce am spus nouă, ne e foarte ferică, uitați pe jos, sunt ciobări, nu puteți să vedeți ce este aici, de-aia am mini... Ce s-a auzit? Hai mai repede, Miru. Haide! Gata, aici am ajuns acasă. Aici intrăm în bloc. Acolo sunt foarte mulți câini. Ne e frică pentru că sunt blocuri râte. Da, și sunt oameni foarte răi. Da. Din păcate, da. Ne vedem la următorul daily vlog. O să filmăm mâine. Mâine e duminică. Iulie. Mâine e iulie. Mâine e iulie, da. O să filmăm mâine cum este pe zi acolo. Este foarte urât. Ziua e mai frumos, dar noaptea e foarte urât. Că zici că ești într-o pădure. Și ne vedem în Videoclipul următor. mâine. Pa!